Horoscop zilnic. Horoscopul zilei Berbec. La începutul zilei, cu greu va fi posibil să se evite neînțelegerile, greșelile enervante. Va fi deosebit de dificil pentru perfecționiști, ei nu vor putea să se asigure că totul este perfect, oricât de mult ar încerca. Va deveni mai ușor mai târziu, doar pentru că decideți asupra priorităților și nu numai acordați atenție fleacurilor. Sunt dificile dificultățile financiare, dar nu ar trebui să vă faceți griji prea mari, deoarece acestea sunt de natură temporară. Între timp, este mai bine să nu vă grăbiți la cumpărături și să reduceți cheltuielile cât mai mult posibil. Acum nu este momentul să fiți frivoli când vine vorba de bani. Horoscopul zilei Taur. Începutul zilei este bun pentru întâlniri. Veți avea șansa de a vă împrieteni cu oameni care se dovedesc a fi de folos. Ajută în afaceri sau dau sfaturi grozave. Ești atent cu ceilalți, iar acest lucru te ajută să ghicești la timp despre intențiile și dorințele lor adevărate. Mai târziu va trebui să vă concentrați asupra unor afaceri plictisitoare și aici veți avea nevoie de multă voință pentru a aduce ceea ce ați început până la capăt. Cunoștințele și experiența anterioară vor fi utile. Seara este potrivită pentru odihnă relaxantă, comunicare cu o varietate de oameni. Horoscopul zilei Gemeni. Este o zi pentru idei noi. La început toate ți se par grozave, dar merită să vă gândiți puțin. Ceva va trebui ajustat. Nu este necesar să vă consultați cu cineva. Aveți nevoie doar de timp pentru a vedea toate punctele slabe ale planurilor voastre. Nu va fi greu să faci o impresie favorabilă noilor cunoscuți, dar ai tendința de a judeca oamenii superficial și totodată ar putea să-ți placă cineva care nu merită simpatie. Așadar, nu treceți imediat la concluzii și gândiți-vă bine înainte de a vă dezvălui secretele sau de a împărtăși informații importante. Horoscopul zilei Rac. O zi grozavă pentru muncă. Reușiți să rezolvați probleme complexe, să depășiți vechii rivali și să ajustați așteptările aliaților. De multe ori, îți folosești farmecul pentru a rezolva problemele de serviciu și acest lucru se dovedește a fi foarte eficient. În relațiile personale nu totul este neted, dar chiar și aici există posibilitatea de a schimba situația în bine. Cu siguranță o veți folosi. Această zi este potrivită pentru a discuta unele probleme importante, pentru a spune despre sentimentele tale. Încasările de numerar sunt probabile, inclusiv din surse neașteptate. Horoscopul zilei Leu. Perseverența ajută la obținerea succesului și la rezolvarea celor mai dificile probleme. Vreți să obțineți ceea ce v-ați pus în plan atât de mult încât pur și simplu nu observați problemele. Experiența acumulată mai devreme îi ajută pe mulți lei. Va fi util să vă amintiți dificultățile pe care ați reușit să le depășiți. Veți scăpa imediat de îndoielile cu privire la propriile abilități. Calitățile de conducere se manifestă clar atât la locul de muncă cât și în comunicarea cu cei dragi. Ești capabil să unești, să inspiri și să conduci oameni foarte diferiți. Nu este exclus începutul relațiilor prietenoase sau romantice, care vă vor da o mulțime de emoții pozitive. Horoscopul zilei Fecioară. Aproape tot ceea ce faci astăzi atrage atenția tuturor. Uneori obosește, dar există un plus în ceea ce se întâmplă. Toată lumea va vedea de ce ești capabil. Este posibil ca în curând să primiți câteva oferte interesante. Nu este nevoie să vă grăbiți să răspundeți. Ai suficient timp să înțelegi situația, să o gândești din toate punctele de vedere. Fii condescendent față de cei apropiați. Astăzi este mai bine să nu observăm slăbiciunile și eșecurile altora, dar este bine să vedeți reușitele. Acest lucru ajută nu numai la evitarea disputelor și momentelor neplăcute, ci și la schimbarea atitudinii în bine. Horoscopul zilei Balanță. Poți realiza multe dacă îndrăznești să experimentezi. Este timpul să cauți noi căi spre obiectiv. Dorința de a încerca ceva neobișnuit are un efect pozitiv atât asupra relațiilor de afaceri cât și asupra relațiilor personale. Datorită ei, nu vă confruntați cu depresia și plictiseala. Va exista șansa de a restabili conexiunile de afaceri pe care le-ați prețuit cândva. După amiază este minunată pentru studiu. Informațiile sunt ușor de reținut și este rapid posibil să le găsiți aplicația. Este util să împărtășiți idei noi cu persoane care gândesc la fel. Horoscopul zilei Scorpion. Zi fructuoasă. Rezolvi rapid problemele, nu numai ale tale, ci și ale altora. Știind bine ce vrei să obții, nu pierzi timpul. Nu toată lumea se înțelege ușor cu tine. Uneori spui lucruri neplăcute, nu consideri necesar să atenuezi observațiile critice.
dar cei din jurul tău nu sunt jigniți. Îți iartă afirmațiile dure. Creativitatea este la un nivel înalt. Ziua este bună pentru orice afacere care vă permite să dați frâu liber imaginației. Realizările tale nu vor trece neobservate. Dimpotrivă, cei din jur se vor interesa de ele. Horoscopul zilei. Săgetător. Ziua conversațiilor importante. Vei vorbi despre multe cu oameni a căror părere este importantă pentru tine. Veți putea obține informații utile la timp, datorită acestora veți lua decizia corectă. Vor apărea răspunsuri la întrebări asupra cărora v-ați gândit mult în ultima vreme. Acest lucru vă va ajuta să vă determinați planurile pentru viitor. Întâlnirile cu vechii cunoscuți și partenerii de afaceri sunt probabile. Puteți restabili vechile legături dacă doriți. Orice ai face, nu te grăbi. Fiecare pas pe care îl faci azi ar trebui să fie bine gândit. Sfaturile din exterior nu sunt întotdeauna la fel de bune pe cât cred oamenii care le dau. Horoscopul zilei Capricorn. Astăzi veți avea șansa să atingeți obiective stabilite de mult timp și să reușiți niște afaceri complet noi. Cu toate acestea, nu va fi ușor. Este puțin probabil să se poată evita o luptă competitivă, o coliziune cu un adversar puternic. Nu este posibil să te împotrivești presiunii tale, așa că probabil rivalii vor cere în curând milă. Fii persistent și nu renunța. Anume la asta se așteaptă stelele de la tine. Ziua vă va încânta cu siguranță cu vești bune și inspiratoare. Este posibil ca datorită lor să înțelegeți ce doriți să schimbați în viața voastră și cum se poate face această schimbare. Horoscopul zilei Vărsător. Experimentați, încercați să folosiți toate oportunitățile care se deschid. Astăzi trebuie să acționați decisiv și rapid pentru a reuși. Nu te pierzi și nu pierzi timpul, iei decizii corecte. Adesea intuiția îți spune ce trebuie de făcut pentru a atinge un obiectiv pe termen lung. Multor oameni le place abordarea ta în afaceri. Probabil că veți observa că persoanele din jurul vostru sunt mai puțin susceptibile să se certe cu dumneavoastră și să fie mai des de acord. Cei care te-au subestimat înainte se vor răzgândi. Relațiile care anterior erau de natură formală devin mai calde și mai încrezătoare. Horoscopul zilei Pești. O zi foarte fructuoasă. Deseori reușești pentru că nu ți-e frică de dificultăți și acționezi decisiv acolo unde alții s-ar retrage. Dar stresul emoțional este extraordinar și uneori starea ta de spirit se strică pentru mult timp. Este bine dacă există cineva în apropiere care să vă înțeleagă și să vă susțină. O astfel de persoană poate fi o cunoștință veche sau cineva pe care l-ați cunoscut recent. Nu ratați ocazia de a învăța ceva nou. Primele succese sunt rapide și inspiratoare. Este posibil să întâlniți oameni de la care puteți învăța o mulțime de lucruri interesante. Horoscopul zilei de azi.